Au, au Futu-vă gură, ia pe de ce, frate. Băbe de la bani, de la drogă, ce de la golani. Bloc, peste bloc, fum, peste tot. Am venit cu blocul gal, nu cu vorbă multă bang, bang, bis de lor. A de la albă, de la bani, de la droguri, ce de la golani. Ce oată după ce oată, futu vranul. Scoatem fiarele, nu scoatem planul. Pau, pau, dă-i foc. Fum în camere, ne rupe noroc. Am fugit niciodată, bag pula, am frică. Când trag pistă, nu trag în frunze, trag să te pici. Am avut pretenții, frați căzuți în noroi. Bag pula în lume, am crescut doar cu noi. Prietenul bagă verde, altul sparge linii. Aici nu-i lux, doar pachete și suspinii. Comentarii pe net, futu-ți rasa în gura. Seară farm, eu a venit și-a spart măsură. Stai, nu, ai fugit ca un cățel. Când am scos clocul, ai făcut pe șer. Pau, pau, bang, bang, ți-ai pierdut graiul când ai văzut